Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Azi voi face o lectură generală pentru anul care cu pași repezi se apropie de noi, pentru anul 2025. Așa că vreau ca la începutul acestei lecturi să fac o mică introducere pentru a înțelege cât mai bine cam despre ce ar fi vorba în anul 2025. Este un an, dragilor, cu o vibrație a numărului 9. Este un an de încheiere de un ciclu de 9 ani. Un an în care va trebui să concluzionăm anumite situații, să ne dăm seama ce am învățat din experiențele din trecut, din experiențele poate ale ultimilor 8 ani. Un an cu energia pusnicului, da, vibrația numărului 9 în cărțile de tarot, în arcanele majore, este reprezentată de energia pusnicului. Care despre ce ne vorbește? Păi ne vorbește de multe ori de acea nevoie de singurătate, dar nu neapărat acea singurătate constructivă în care vrem să știm mai multe despre noi, vrem să vedem ce am învățat din greșelile trecutului, poate. Apare acea dorință de a ne îndepărta de toate lucrurile care ne-au făcut rău, de toate lucrurile care au avut o conotație negativă în viețile noastre. Este acea energie de a ne înclina un pic mai mult spre cunoaștere, spre studiu, de a fi mult mai prudenți, de a analiza mult mai bine anumite informații, anumite situații, și de aceea e posibil ca anul 2025 să fie un an în care anumite lucruri care le credeați pierdute, informații sau lucruri, să apară brusc în viața voastră. Acum, dragilor, voi, ca și zodie, în cărțile de tarot, în arcanele majore, sunteți reprezentați de arcanul major moderația, care despre ce ne vorbește? Despre găsirea în permanență a acelui echilibru. Sunteți o zodie de foc, sunteți o zodie care, cred că sunteți cea mai curioasă zodie din întreg horoscopul. De ce? Sunteți foarte inclinați către cunoaștere, sunteți foarte inclinați către călătorii, sunteți foarte entuziaști, aveți acea sete de aventură, de a ști, de a cunoaște, și se pare că aveți și o puternică, cum să spun eu, aveți acest atu, această putere de convingere pe care puțini o au. De asemenea, nu sunteți voi cei mai buni în a respecta regulile cu strictețe, dar asta nu înseamnă că nu sunteți echilibrați. Tocmai de aceea sunteți reprezentați de această carte a moderației, care aici avem Arhanghelul Gabriel, care ce face decât pur și simplu echilibrează ceea ce îți spune sufletul, ceea ce îți spune ție inima, cu ceea ce îți spune rațiunea, logica. Da? Să găsiți acea cale de mijloc. Acum, anul 2025 va veni sub auspiciul, sau voi veți fi un pic ghidați așa, de către arcanul major, Marele Preot. De ce? Pentru că adunate, da, arcanul major 9, care este vibrația lui 2025, adunat cu numărul 14, care vă reprezintă pe voi ca și zodie, ne dă un număr 23, care la rândul lui, folosind reducerea pitagorică, ne dă un 5. Asta înseamnă că arcanul care va încerca să vă ghideze, care va încerca să-și aducă aportul pe tot parcursul lui 2025, va fi arcanul major, Marele Preot. Despre ce ne vorbește acest Mare Preot? Păi ne vorbește în primul și în primul rând despre credință, ne vorbește în primul și în primul rând despre a face ceea ce este corect. Ne vorbește despre situațiile în care poate simțiți că nu puteți duce la bun sfârșit poate o anumită acțiune sau nu puteți găsi o rezolvare. Vă îndeamnă să cereți sprijin, să cereți ajutor, atât poate la persoane care desigur ar putea să vă dea sfaturi bune, cum de asemenea să cereți ajutor divinității
Universului, da, în funcție de fiecare ce credință are, să nu ezitați să cereți ajutor. De asemenea, Marele Preot ne vorbește despre capabilitatea voastră de a negocia poate mult mai bine anumite lucruri la nivel profesional sau poate de a fi un pic mai sceptici și un pic mai gânditor în momentul în care vreți să faceți anumite investiții. Iar dacă stăm să vorbim așa un pic și despre dragoste, spune că, mai ales pentru cei care sunteți deja într-o relație, într-o pereche de ceva vreme, veți avea un an în care iubirea tradițională, respectul reciproc și valorile tradiționale vor fi la loc de cinste în relația voastră. Unii dintre voi, poate de-a lungul lui 2025, puteți fi tentați în cazul în care vă doriți un copil și din N motive nu-l puteți avea, puteți fi tentați să faceți chiar o adopție. Cum de asemenea anul 2025 este un an în care e posibil pentru alții dintre voi care sunteți poate într-o pereche să aibă loc o naștere, venirea pe lume a unui nou membru în familie sau chiar celebrarea vreunui botez. Cei singurei, ea spune că sunteți într-un an în care sunt mari șanse să vină către voi cineva cu aceleași principii tradiționale pe care le cere acest arcan major și care să vă, cum să spun eu, să vă încânte așa un pic și să vă facă cumva să vă reîntoarceți la origini. Bun, dragii mei, deci am lămurit cam cum stă treaba la modul general. Haideți să vedem ce ne spune și roata astrologică pentru voi, dragii mei, din Săgetător pentru anul 2025. Și vom vedea pe case și pe luni cu ce vine. Cu ce vine anul 2025 pentru dragii mei din Săgetător. Și avem prima casă, a doua casă, a treia, a patra, a cincea, a șasea, a șaptea, a opta, a noua, a zecea, a 11-a și a 12-a. Bun. Haideți să scoatem și surpriza anului 2025 pentru voi, dragii mei din Săgetător. Care este surpriza voastră pentru anul 2025? Vom pune aici și încă un mesaj din partea cărților pentru dragii mei. A sărit, vom pune aici și o vom urmări la finalul lecturii. Bun. Prima casă, sau poate chiar în luna lui ianuarie, cam cum veți începe voi anul, dar prima casă reprezintă cum este personalitatea ta sau cum te percep ceilalți sau pur și simplu poate cum te arăți tu lumii. E, ca să zic așa, ascendentul tău. Da? Cum te va vedea lumea? Și avem o regină de bâte. Dragilor, lumea vă va percepe ca pe o persoană foarte energică, o persoană foarte dominantă, decisă să nu se lase până nu obține ceea ce își dorește. Arătați acea alură de independență, vreți să fiți în centru atenției, nu veți accepta foarte ușor un refuz. De asemenea, aveți un magnetism aparte și eu aș spune că există posibilitatea chiar din prima lună a anului să aveți o reușită foarte rapidă, legată poate de partea asta profesională. Într-adevăr, sunteți mai glamuroși, sunteți mai strălucitori și aveți tendința așa, chiar din prima lună din an, să cheltuiți un pic mai mult pe vestimentație, pentru că vreți să străluciți, vreți să ieșiți în lumina reflectorilor, pe cum o face o regină de bâte. Mergem mai departe. Casa a doua sau casa finanțelor vine cu acest rege de spade. Un rege de spade care ne vorbește de un intelect foarte puternic. De faptul că parcă nu lăsați ca emoțiile să vă controleze deciziile în ceea ce privește banii. Dați dovadă de foarte multă seriozitate, sunteți cumva
nu prea vă lăsați influențați. În ceea ce privește banii, sunteți destul de bine cu capul pe umeri, da? Sunteți foarte fermi. Eu aș spune că pe partea asta a banilor, cumva veți înțelege foarte bine o anumită situație materială, iar dacă această situație prezintă anumite probleme, sunteți dispuși, așa cum bine vedem cu acest arcan care vă va ghida, ca să zic așa, din umbră pe parcursul întregului an, sunteți dispuși să cereți un ajutor, să cereți un sfat pentru a rezolva o anumită problemă materială dacă ea există. Sunteți mult mai chibzuiți, nu mai cheltuiți din impuls și în felul ăsta vă veți face un plan de a vă redresa financiar dacă lucrul acesta se impune. Asta poate să se întâmple în februarie sau pur și simplu așa ca un lucru general pe parcursul lui 2025. Casa a treia care ne vorbește de potențialul tău, de educația, de studiul, de călătoriile scurte și avem un 10 de monede, dragilor. Se pare că unii dintre voi, într-adevăr, posibil să faceți ceva călătorii scurte, dar în interes familiar. Zecele de monede ne vorbește tare mult, ca și arcan, ca și carte, vorbește de moșteniri, de stabilitate, de un câștig, de o reușită materială. Dar dacă nu ați avut până acum, cum este pe casa a treia, luna lui martie posibil, și ne vorbește de potențialul tău, există acest potențial. Cumva, probabil că încă din anii trecuți, sau poate încă de când vă știți voi, aveți această capabilitate de a obține prin intermediul studiului, prin intermediul educației sau autodidacții. Unii dintre voi posibil să fie chiar autodidacți. Da? Să nu neapărat să trebuiască să facă un curs, ci pur și simplu să învățați voi. Pentru că vreți să știți, vreți să cunoașteți. Iar asta vă poate ajuta. Și v-a putut ajuta probabil de-a lungul timpului până în prezent. Iar faptul că avem acest 10 de monede, mie îmi vorbește de situația în care vei avea o stabilitate. Și chiar dacă va trebui poate să faci de-a lungul lunii lui martie, să zicem, mai multe drumuri într-o direcție sau alta, va fi, cum să spun eu, va fi o realizare, vei obține ceva pe termen lung și care are de văzut ori cu vreo posesiune ce ține de familie, proprietate, ceva, ori cu vreo sumă de bani pe care tu o vei obține pe o perioadă lungă de timp. Mergem mai departe, casa a patra sau poate luna lui aprilie. Casa a patra ne vorbește de familie, de familia ta de sânge, de familia din care tu te tragi, mamă, tată, frați, surori. Ne mai vorbește de asemenea despre casă și cumva cam care e comportamentul tău în interiorul familiei tale, da? Nu familia pe care tu o formezi, ci familia de unde tu provii. Și avem un 8 de monede. Un 8 de monede care îmi vorbește de o schimbare benefică. O schimbare benefică poate în relațiile cu propria ta familie, cu frații, cu surorile, cu mama, cu tata, cu bunica, cu bunicul, da? Cu partea asta a legăturii voastre de sânge, o schimbare benefică pe care tu ți-o doreai de ceva vreme. E posibil să, cum să spun eu, cred că singurul sfat sau singura avertizare, ca să zic așa, să încercați totuși să nu cereți mai mult decât vă pot da aceste persoane. Pentru că tindeți să fiți un pic mai perfecționiști, tindeți să fiți un pic mai detailiști, așa. Dar asta poate îngreuna un pic lucrurile în relațiile pe care le ai cu familia ta. De asemenea, ne mai poate vorbi de casă. Casă ca și construcție. Și aș putea să vă zic că e posibil să primești un ajutor bănesc pe care tu îl așteptai și în felul ăsta să poți rezolva o problemă relaționată cu casa. Mergem mai departe și avem casa cu numărul 5 sau probabil luna lui mai și avem lumea. Dragilor, casa cu numărul 5 ne vorbește tare mult de ceea ce te face pe tine mândru, de ceea ce te face pe tine special, să te simți special. Se pare că anul 2025 pentru voi, dragilor, va fi un an în care, în sfârșit,
un ciclu, o etapă, un capitol din viața voastră care probabil și sigur așa a fost, va cam da bătăi de cap, în sfârșit se încheie. Avem lumea care îmi vorbește despre posibil călătorii lungi, posibil reușite, închideri de etape, așa cum v-am mai spus, și un contact mult mai accentuat cu străinătatea. E posibil, unii dintre voi, chiar să faceți o mutare, o schimbare de rezidență, e posibil să, în urma unui rezultat foarte favorabil, de asemenea ne vorbește de magnetism, ne vorbește de o apropiere de cineva care se gândește în permanență la voi. Dacă vorbim de muncă, realizarea ta poate să fie în sfârșit acele rezultate bune pe care tu le aștepți de ceva vreme. La fel este legată de călătoria în străinătate, poate în interes profesional, iar dacă vorbim de bănuți, se pare că dificultățile încet încep să dispară, iar stabilitatea în sfârșit vine și în viața voastră, din punct de vedere financiar. E posibil să aveți un câștig, să obțineți un câștig în urma unui contract, nu știu, de vânzare-cumpărare, de un obiect de valoare, da, sau de o proprietate de asemenea. Se anunță pentru cei care sunteți într-o relație și care n-ați oficializat-o cumva, sunt gânduri de nuntă, iar cei singuri aș spune că veți avea șansa de-a lungul lui 2025 să cunoașteți pe cineva care va avea un rol important în viața voastră. E posibil să fie o persoană poate de altă naționalitate sau poate care să locuiască într-o altă țară, iar decizia poate de a te muta cu această persoană devine din ce în ce mai atrăgătoare pentru voi. Deci cam asta ar fi ceea ce vă face pe voi mândri și ceea ce vă face pe voi să vă simțiți mai speciali. Mergem mai departe și la casa numărul 6, care ne vorbește despre sănătate, despre forma ta fizică. Se pare că sunteți un pic mai, ca să zic așa, un pic mai terfeliți. De ce? Pentru că avem un 9 de bâte. Dar nu vă lăsați. Nu vă lăsați sub nicio formă. Trebuie să vă spun, este cartea care vă reprezintă pe voi, această carte. Din punct de vedere al sănătății, aș spune, trebuie să aveți mare grijă la articulații, la partea ficatului, în general zona bazinului și mușchii. Aveți grijă la întinderi, mișcări bruște, da? La ce ridicați, cum ridicați. Cam asta ar fi avertizarea pentru anul 2025 din punctul ăsta de vedere. Cei care mă urmăresc știu că eu nu fac lecturi vis-a-vis de sănătate, dar când situația o impune și la modul general, atunci o pot face. Da? Așa că cam asta ar fi pe partea asta a sănătății. Dacă vorbim de muncă, acest 9 de bâte, aș zice că vine cu un pic de ranchiună, ca să zic așa, din partea unei persoane care poate aduce mici tensiuni la locul de muncă sau poate face ca o negociere să devină dificilă sau poate voi veți vrea să schimbați locul de muncă, iar asta veți întâmpina anumite cum să spun eu, și alte persoane care își doresc același post și va trebui să luptați. Trebuie să vă spun un lucru, că toate aceste detalii pe care vi le-am spus mai înainte, cumva vin într-un moment în care sunteți exact pe punctul de a obține respectivele lucruri, de a face ceva. Exact ca și cum ești pe punctul de a pune mâna pe o clanță să deschizi și ceva apare exact cu câteva secunde înainte și te întârzie un pic, te blochează un pic. Asta nu înseamnă că nu o să vă iasă. Dar trebuie să nu vă lăsați, trebuie să, chiar dacă aceste obstacole vă pot întârzia, nu trebuie să renunțați, trebuie să fiți foarte determinați, hotărâți și să luați în calcul de fiecare dată atât reușitele pro cât și cele contra. De asemenea, dacă vorbim de forma voastră fizică, de asta v-am spus că sunteți un pic mai cum să zic eu, mai lipsiți de energie, așa că ar trebui să vă îngrijiți un pic mai mult de-a lungul anului 2025, să vă îngrijiți mai mult chiar și de aspectul vostru fizic și de cum arătați voi, da? Și să fiți atenți la semnalele pe care propriul corp vi le vor da.
Bun, mergem mai departe și avem casa a șaptea, casa a șaptea care ne vorbește de perechea ta, de inamicii tăi, de, în general, de relațiile tale cu alte persoane, fie ele colegi de muncă, șefi, da? Dacă vorbim de perechea voastră, aș spune că, într-adevăr, faptul că avem un 10 de bâte care vorbește de foarte multe responsabilități, de foarte multă supraîncărcare, e posibil ca cei care se află într-o relație să treacă printr-o perioadă de-a lungul lui 2025, posibil poate chiar în luna lui iulie, de ce nu, să treacă printr-o perioadă în care o să vă luptați foarte mult, să scoateți cumva ca relația să funcționeze într-o manieră optimă. Doar că trebuie să știți un lucru, că acest efort nu trebuie făcut decât de voi. Efortul trebuie cumva împărțit la doi, adică și celălalt să-și dorească acest lucru. Să-și dorească ca relația să se pună înapoi pe drumul corect. Din păcate, dacă lucrul ăsta nu se întâmplă, atunci vor continua tensiunile, vor continua toate acele lucruri care nu fac bine până la urmă nimănui. Dacă vorbim de cei singurei, aș spune că acest 10 de bâte vine cu o curiozitate vis-a-vis de cineva de care voi sunteți interesați de ceva vreme. Va fi un timp în care, într-adevăr, cineva vă va atrage atenția. Doar că, exact cum am spus și la cei care sunteți într-o pereche, dacă cealaltă persoană nu-și dă interesul, cumva sunteți decât voi. Și de multe ori, și cam asta este o regulă nescrisă, nu există. Dacă unul nu este interesat de celălalt, relația nu are cum să funcționeze sau nici măcar nu are șanse să înceapă. Dacă vorbim de partea asta, cum să spun eu, a dușmanilor sau cei pe care voi îi știți, inamicii aia declarați pe care voi îi știți, acest 10 de bâte îmi spune că ar trebui poate să vă gândiți un pic mai mult la voi și să nu mai dați crezare, nu știu, vă faceți prea multe griji. Încercați parcă să luați în calcul cam tot ce vă spune, tot ce e negativ, desigur, pentru că haideți să fim serioși. Un dușman declarat niciodată nu o să spună ceva de bine. Da? Întotdeauna va veni cu critici, întotdeauna va avea ceva negativ de spus. Iar asta vă supraîncarcă pe voi. Trebuie să vă spun că anul 2025 va fi un an în care toate aceste lucruri cumva încet vor lua sfârșit. Orică îți vei da seama că de fapt nu merită efortul și consumul tău energetic și mental să iei în calcul tot ce spune persoane pe care oricum tu știi că nu au nu au nicio intenție bună vis-a-vis de tine. Așa că, cumva, toată această opresiune, toată această încărcare negativă pe care o poți avea din cauza unor persoane răuvoitoare vis-a-vis de tine, se vor cam termina. Da, va fi cam ultimul an, ca să zic așa. Ultima redută. Mergem mai departe și avem casa a opta, care paradoxal are un 8 de spade. Un 8 de spade, casa a opta ne vorbește în general de copii, ne vorbește de transformări, de schimbări, ne vorbește despre karmă. Dragilor, dacă vorbim, de exemplu, de cei care aveți copii, acest 8 de spade mai mult sau mai puțin are cumva o legătură cu acest 10 de bâte. De ce? Pentru că 8-ul de spade este cartea care îmi vorbește de un blocaj la nivel mental. E ca și cum ai spune, domne, uite, vorbim de copii, da? Vă faceți foarte multe griji vis-a-vis de proprii voștri copii, care nu este nimic rău, da? Până la un anumit punct. De ce? Pentru că această carte, în mod special, vine și îmi spune așa, domne, e posibil ca ceea ce tu îți imaginezi mental să nu aibă legătură cu realitatea.
Este un îndemn pe care îl aduce această carte de a vedea lucrurile mult mai logic, cu mai multă rațiune și de a nu lua decizii fără această claritate mentală. Da? Cumva sunteți prinși într-o angoasă, sunteți prinși într-un blocaj, într-un autoblocaj de fapt, în ceea ce privește poate copiii voștri și aveți senzația că, sau gândiți cel puțin, că de fapt lucrurile sunt dezastruoase, că nu mai aveți niciun fel de ieșire, ceea ce este cu totul eronat. Această carte îmi spune acest lucru. Ăsta este mesajul ei. Trebuie să căutați o ieșire din această angoasă, din această teamă, din această, cum să spun eu, din această situație pe care vă construiți de multe ori voi înși vă fără să vă dați seama și care vă macină și care vă consumă. Este o carte care îmi vorbește foarte mult de atracție, de legea atracției. Există la un moment dat, știți că e un proverb care spunem ce-ți dorești ca să spun cine ești, sau atragi. Odată ce gândești numai negativ și numai negativ, la un moment dat atragi acea energie negativă către tine. Așa că indicat ar fi, mai ales pe partea asta a copiilor, să încercați să vedeți exact cum stau lucrurile, să nu judecați înainte de a vedea cu claritate despre ce este vorba, indiferent de ce situație vorbim, și să încercați să nu mai vă blocați mental și să vă gândiți că o să fie bine, pentru că știu că de multe ori și multe persoane, și am primit multe comentarii și mesaje de la abonații mei în care în anumite situații mi-a spus: domne, că speranța mare ultima, că m-am săturat, să tot sper, să tot fac, să tot dreg. Dar știți care este problema? Noi ca și specie pe această planetă, probabil că nu am fi existat dacă nu ar fi existat acel dram de speranță. Să ne luptăm pentru viața noastră și să vrem să facem mai mult. Sigur nu am fi evoluat. Dacă vorbim tot pe această casă a opta, putem vorbi de schimbări, putem vorbi de karmă, putem vorbi de o situație în care eu aș spune că ar trebui să reevaluați o relație. Pentru că această casă ne mai vorbește de asemenea și de o relație specială cu cineva. Nu precizează cine este acel cineva. O relație specială cu o persoană anume, care poate să fie de orice natură, atât amoroasă cât și de orice altă natură. Trebuie să vă spun că vis-a-vis de această relație trebuie să faceți o reevaluare. E posibil ca unii dintre voi să fiți într-o relație care să nu vă aducă nimic bun, dar totuși teama să vă blocheze, teama de a nu ști ce se va întâmpla dacă. Ce se va întâmpla dacă, fără să... E ca și cum ți-ai imagina că ai stat 10 ani, să zicem, într-o casă și din care nu ai ieșit. Iar în momentul în care îți dai seama, știi, nu e bine aici, sufăr aici. Numai gândul ce este dincolo de acea ușă te poate speria, iar asta te poate bloca. Așa că este pe casa asta transformării a karmei, vine într-adevăr cu o transformare. Depinde de voi dacă vreți să faceți această schimbare, această transformare. Indiferent că vorbim de copii, indiferent că vorbim de acea persoană, acea relație poate specială. Pentru că specială poate să fie în ambele direcții. Atât pozitiv cât și negativ. Bun. Mergem mai departe, casa nouă care ne vorbește de răspunsuri, de găsirea acelor răspunsuri, de conexiunea sau schimbările voastre de credințe, de ce ține de evenimente religioase, academice, da? Și călătoriile lungi, da? Pentru chiar și de vacanțe, aș spune. Și avem exact arcanul care ne va ghida pe toți, indiferent de zodie, de-a lungul lui 2025. Avem
pusnicul. Dragilor, pe partea asta a găsirii unor răspunsuri, se pare că le veți găsi și răspunsurile pe care voi le veți găsi vor veni într-o manieră, aș spune, destul de surprinzătoare prin apariția poate al unor informații pierdute în timp, al unor documente posibil sau poate al unei analize mult mai profunde a unor situații. În felul ăsta vor veni într-adevăr răspunsurile pentru voi. Că vorbim pe partea asta religioasă sau care are de văzut cu partea universală, cu divinitatea, trebuie să vă spun că într-adevăr pusnicul prezintă această înclinație spre cunoaștere și spre studiu și mai ales către, în afară de faptul că ne îndeamnă și cum să spun eu, ne face să ne cunoaștem pe noi în primul rând mai bine, dar încearcă să facă o conexiune cu ceea ce cum să zic eu, considerăm noi că este ca un protector față de noi, cu divinitatea, cu universul, da? Acum fiecare, desigur, în funcție de ce credință are. De asemenea, aș mai spune că pot apărea schimbări majore, pot apărea nivele de înțelegere mult mai bune, mult mai mari. Trebuie, probabil vă veți da seama ce trebuie lăsat în urmă pentru a putea începe altceva nou și aș spune că este pe partea asta a curiozității, e ca o renaștere, e ca și cum vrei să renaști și vrei să devii cea mai bună variantă a ta. Mergem mai departe, casa 10 sau poate luna lui octombrie și avem Marea Preoteasă. Casa a 10-a, care vor fi cele mai mari reușite de-a lungului 2025. Trebuie să vă spun un lucru. Sau care ar fi oportunitățile care pe tine te pot ajuta să obții ceea ce tu îți dorești. Marea Preoteasă, de asemenea, ne vorbește de foarte multă spiritualitate. Este, în general, un arcan spiritual și trebuie să vă zic că veți fi foarte atractiv, veți atrage oportunitățile, mai ales pe plan profesional, le veți atrage așa ca un magnet, nu veți duce lipsă de șansă, iar cred că singura atenționare care ar putea veni cu acest arcan ar fi acela de a nu răspunde invidiilor, bârfelor și orice ar putea fi negativ, mai ales la locul de muncă. Da? Pentru că și nici să particip la ele, pentru că surprize plăcute vor veni către tine dacă vei ști exact. Știți cum e? Marea Preoteasă este un personaj, este o energie foarte isteață, foarte înțeleaptă, care cunoaște foarte multe lucruri, dar are o calitate extraordinară. Vorbește decât atunci când trebuie și spune decât atât cât trebuie. Și cumva, probabil că și voi, influențați de energia acestui arcan major, cam așa veți face. Și bine faceți că faceți așa, pentru că în felul ăsta, casa asta a lucrurilor care, cum să spun, care te ajută să reușești în carieră, în mod special, deci această înțelepciune a Marii Preotese vă va ajuta foarte mult. Mergem mai departe și haideți să vedem casa 11, avem o regină de cupe, casa 11 care vorbește de speranță și de acele surprize care pot apărea de-a lungul lui 2025, care este, ca să zic așa, partea ta norocoasă. Ei, avem o regină de cupe care ne vorbește de intuiție foarte bună, știi ce să spui atunci când trebuie să spui, după cum bine vedeți, se cam corelează cele două cărți. Deci îți vei folosi intuiția foarte bună, iar surprizele care vor veni de-a lungul lui 2025 sau partea ta norocoasă va fi aceea că vei avea încredere foarte mare în ceea ce îți spune ție intuiția și te vei conecta foarte bine și poate într-o măsură mult mai mare cu ceilalți. Vei fi o persoană atractivă, vei fi o persoană magnetică, niciodată nu vei uita de necesitățile tale, te vei pune și pe tine poate pe primul loc,
Iar în afară de aceste lucruri, un lucru important și esențial, vei pune limite dacă este necesar acelor situații sau acelor persoane care într-un fel sau altul vor să-ți facă rău. Care asta e un lucru important. Casa A12, care ne vorbește de acel ceva superior, ne vorbește de necunoscut, ne vorbește de situațiile în care chiar nu este indicat să luăm decizii importante, de acele situații neștiute. Și avem arcanul major, judecata, care ne vorbește de schimbări pozitive, schimbări necesare, posibil ca sfârșitul de an 2025 să vină cu acea necesitate de a te reîmpăca cu tine însuți, dar de a te reîmpăca și cu alții. Sunt șanse mari să reușești, poate într-o problemă legală, chiar dacă nu poți crede lucrul ăsta, sau pur și simplu îți vei da seama că ai învățat o lecție importantă pe care, ce să vezi, poate că nu ți-a dat-o nimeni din lumea asta terenală, pur și simplu a venit trimisă de către divinitate, de către univers, tocmai pentru că îți dai seama că poate tot ceea ce s-a întâmplat până în acel moment nu a fost altceva decât lecții importante care pe tine te vor ajuta să începi anul cu vibrație 1, pe care îl vom începe cu toții în 2026, să-l începi într-o manieră mult mai sănătoasă, mult mai bună și mult mai eficientă. E ca și cum am pregătit terenul, acum pot să însămânțez și să am recoltele la care eu mă aștept. Bun, haideți să vedem care este surpriza voastră, dragilor. Surpriza voastră sau una care este cea mai importantă de-a lungul lui 2025, avem un număr 6, avem o zi de vineri în care se va finaliza ceva. Eu aș spune că este vorba de ori o relație, ori în acel moment ceva se finalizează, iar o dorință de-a ta se activează. Aici îmi spune decât lasă-l să plece, lasă-o să plece. Iar aici avem planeta Venus, care ne vorbește de o creștere a stării tale personale, autoestimei, da? A propriei păreri despre tine însuți, într-o vineri și într-o zi posibil de 6 sau în luna a 6, ceva care are legătură cu numărul 6, cu cifra 6. Nu pot să cred așa ceva. Haideți să vă arăt. Sper că se vede. Deci am 6 și aici am iar un 6. Deci este foarte important această cifră pentru voi, dragilor. Pe lângă acest 6 mai avem chiar și semnul balanței, poate vă spune ceva unora dintre voi. Și ce avem aici? Cel care repară, vei repara, în sfârșit vei vedea sfârșitul, luminița aia de la capătul tunelului, în sfârșit vei avea parte de o vindecare, în sfârșit vei repara, vei reuși să pui toate părțile, să le închegi în așa fel încât să termini o situație, să faci ajustările de care este necesar pentru ca o anumită situație, un anumit lucru, în sfârșit să ajungă la finalitatea sa. Se pare că, într-adevăr, este important acest 6 și veți face lucrurile așa cum trebuie făcute. Așa cum trebuie făcute, cu foarte multă răbdare. Eu aș spune că cu răbdare de ceasornicar. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru anul 2025. Noi oricum o să ne mai vedem pe parcursul lecturilor pe care eu le public. Îmi cer scuze pentru bâlbâială, mi se mai întâmplă. Încerc să spun foarte multe lucruri. Așa că, dragii mei, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și sunteți pentru prima oară pe acest canal și poate mai doriți să vedeți și alte lecturi aici, împreună cu toată această comunitate frumoasă a florilor de lotus, eu vă aștept cu mare drag să vă abonați. Nu uitați de like-uri, nu uitați de comentarii, nu uitați de distribuiri
Iar până data viitoare, când ne vom revedea, vă doresc multă energie pozitivă, multă răbdare, multă înțelepciune și să fiți iubiți, dragilor.